Bunele mele, ce bine m-ai regăsit în How to Draw Raw. Pentru că noi suntem în preajma sărbătorilor și vedeți, am și bradul decorat acolo. Am decis să desenez să vă arăt cum se desenează un brad de Crăciun. Bine? Prima oară desenați exact cum sunt în video liniile astea. Primele două trebuie să se intersecteze și după aia trebuie să le faceți din ce în ce mai mari. Și neapărat trebuie să fie una sub alta. După care le uniți așa. Stați puțin. Le uniți așa. Până vă iese bradul de Crăciun. Nu este un tutorial foarte greu și puteți să adăugați detalii după ce îi faceți. Aici, la ultimele două, trebuie să fie egale și să faceți asta. Trebuie să stați puțin pentru că mi-e greu, pentru că eu nu mai sunt cu cameramanul acum. Bun, eu nu mai sunt cu cameramanul acum și trebuie să mă descurc cum pot. Aici trebuie să faceți așa, nu contează că faceți liniile prea în sus. O să vedeți mai târziu de ce. Și nu trebuie să fie linie perfecte. După care începeți să adăugați detalii. Cam așa. Cam ceva de genul. Să vă iasă așa și gata bradul de Crăciun. Puteți să-l mai faceți așa. Și gata, aveți un brad minunat de Crăciun, după care trebuie să-i adăugăm trunchiul. Depinde dacă vreți să-l faceți în pământ. Dacă îl faceți în pământ, îi desenați rădăcinile, dar mie nu prea mi-a ieșit. Nu mă pricep să fac rădăcinile, dar dacă nu le faceți, cam ceva de genul. Ei, cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like, share și subscribe și ne revedem data viitoare. Pa, pa!